Toate că afară e rece, dar în încăpere la noi aici, în biblioteca municipală pentru copii Alexandru Dumnezeu, e cald, e bine, e o atmosferă foarte binevenită. Vreau să vă zic că astăzi, ca invitat, la noi la Politico, avem pe poeta și jurnalista, doamna Diana Zlatan. Doamna Diana Zlatan, vreau să spun că lângă aceea că scrie poezie, compune muzică, își mecătă și creațiile proprii. Și vreau să-i ofer cuvântul cu mult drag să ne povestească mai amănunt despre creația dumneiei. Cum îi reușește să scrie și poezie, să compună muzică și totodată am înțeles că ați avut nu de mult ceva înregistrări de video cu cântecele dumneavoastră, da? Este preventiv, este nu este pentru da? Lansat. Oricum, cu mult drag, vă oferim cuvântul și vă rog frumos, mai detailat, și cum de îmbinați dumneavoastră aceste virtuți, adică și poezia, și muzica, și totodată și interpretarea. Poftim. Bună ziua, dragi copii! Mă bucur că văd niște ochișori curioși și frumoși și setoși de a asimila noi cunoștințe, de a cunoaște lucruri interesante despre diferiți oaspeți care vă vin aici cu drag, sunt sigură. Și poate mâine, apoi mâine, inima mea nu mai bate fără inima ta. Dacă plâng, e că sunt cu tine și de mare fericire. Sufletul meu și-a găsit viață în sufletul tău. Iar dacă plâng, e că sunt cu tine și din fericire. Ochilor mei li se arată în față doar ochii tăi. În palma ta, palma mea-și găsește căsuța sa. Te-am găsit odată și atât te-am așteptat. Îngerii mei mai puternici sunt cu îngerii tăi. Cum te-am visat, te-am găsit odată.